Salut! Astăzi mai facem ceva. Am găsit acest set de testere de la Ecosol pentru duritatea apei și pentru puritatea, de fapt, a lichidelor, nu neapărat apei, da? Test de puritate, test de pH. Avem aici niște martori, apă demineralizată ca să calibrăm testerul, apă de ploaie luată de la strașină dacă tot plouă afară, apa de izvor luată de la noi de la robinet și apă minerală luată din sticlă, din comerț, da? Iar aici o să avem partea de test de pH. Și o să avem oțet, cafea, bere, țuică, vin, cam astea sunt lichidele pe care le consumă oamenii de obicei, în special de sărbători. Și o să le testăm pH-ul. Pentru că la puritate nu poate fi vorba de test aici, nu ne complicăm cu asta, o să facem doar pentru apă. Am deschis cutia, am scos cele două testere, nu mai avem nimic altceva. O să le luăm pe rând, să mergem prima rând. Testul de puritate, da? Parcă așa avem pe scrie aici, nu neapărat. Să vedem ce face asta. Avem și cărțulia. Test portabil de puritate a apei, da. Am mai dreptate. Ca orice tester va trebui calibrat. Și să vedem ce putem face noi. Este capacul de protecție. Și să vedem cum se introduce. Avem două electroze aici. Și să vedem care e limita. Bănuiesc că aici e limita maximă de introducere în lichid. Avem ce spune cărțulia. Electrode în aliaj de titan. Limită de imersiune. Deci, până aici. Da? Îl putem scufunda. Să vedem dacă apăsăm on off. Ok. Acum e pe grade Fahrenheit. Să vedem. Deci asta ar trebui să fie ok. Da? Aici avem concentrația de solide, dacă nu mă înșel, dacă mai țin eu bine minte. Hai să vedem ce zice. Deci greutatea totală a solidului dizolvat în apă, măsurată în miligrame pe litru sau ppm. Da? Deci greutatea totală a solidului din lichid, iar micro este ăsta, pe centimetru, este conductivitatea curentului electric. Ok, avem selectată varianta cu greutatea totală a solidelor. Să încercăm să-l calibrăm. Mamă, cum miroase asta toate combinate aici, e interesant. Să încercăm să-l calibrăm. Băgăm în apă demineralizată, da? Da? 13 părți per milion. Așa, și dacă îi dăm Shift, avem conductivitatea de 26. Ok. O să facem și o listă. Okay. Încă nu. Am făcut și un mic tabelaj ca să ne fie mai ușor să ne reamintim. Deci aveam la duritate 13, 0,0, mai punem o dată. Acum 0,14.
la conductivitate. 0,28, ok? Și avem așa, 0,014 acum, 0,0028. Bun, mergem mai departe și măsurăm o apă de ploaie. Foarte interesant. Oprește că am făcut greșeală. Mergem mai departe cu apa de ploaie. Da, hai să vedem și conductivitatea. 8. Ok. Intrăm la apa de izvor. Conductivitate 0, 2, 5, 2. 1, 2, 6. Bun. Mai departe, apa minerală din PET, da? 1, 2, 0, 2. Și conductivitate 2, 4, 0, 4. Ok. Scuturăm un pic. Îl închidem. Până aici am terminat cu el. Cel mai interesant este faptul că apa de ploaie ne arată că ar avea o duritate mult mai mică decât apa demineralizată, care am luat-o noi ca martor, ca calibrare. Da? Ne-am bazat pe apa demineralizată pentru calibrare. Dar se pare că apa de ploaie are și mai puține minerale. La fel și conductivitate. Deci tinde să fie mai pură decât apa demineralizată, nu? Eu așa înțeleg de aceea. Iar apa minerală, se cunoaște că avem aici foarte multe minerale, ceea ce este absolut normal, să avem și o duritate mai mare și o conductivitate mai mare datorită sărurilor. Da. Trecem la următorul test. Testăm acum pH metru. Să vedem ce avem noi aici. Buffer powder. pH buffer powder. Ok, să vedem ce înseamnă acestea. La asta trebuie să studiem un pic cărțulia ca să ne lămurim o leacă cu principiul de funcționare. Revenim imediat. Acum trebuie să facem calibrare. Calibrarea, din ce vedem noi aici, niciunul dintre lichidele astea nu au mai mari de 7 pH, sunt convins. Și o să folosim pentru calibrare pudra de 4. De pH 4. Să răsturnăm această pudră într-un pahar de 250 de ml de apă. Adică așa. Apa este cea demineralizată, nu am apă destilată, dar o să mergem și cu acesta. Să învârtim
făcut soluția de calibrare. Deschidem aparatul. Bun, ne arată exact ca în cărțulie 686, da? Și cu asta am terminat calibrarea. Da? Vedem că soluția martor are 3,57 pH. Și o să o luăm așa, cu apa demineralizată. S-a stabilizat la 5,09, 5,1 pH, da? Vreau să ne notăm aici. Apă demineralizată, 5,1. Da? Mergem mai departe. Plătim un pic în soluția de test. Apa de ploaie. Da? Apa de ploaie 4,29. 4,29. Bun. Plătim un pic. Mergem mai departe la apa de izvor. Apa de izvor 5,85, cam mic pH-ul, 5,85 și sigur e așa pentru că am verificat și la DSP și la laborator de analiză fizico-chimică și tot atât a dat, deci e ok. Ce am măsurat domnul aparat până acum. Ce mai departe la apa minerală. Apa minerală 5,66. Ok, plătim. Un pic. Și o luăm cu băuturile. Să vedem. Haide. Oțet 1,5. Ok. Clătim. Mergem la cafea. Cafeluța noastră e un pic mai sus față de oțet, un pic mai mult. 4,50
5, da? Pe acolo. Clătim. Mergem mai departe la bere. Să vedem bericica noastră. Ce pH are? pH-ul berii va fi 32, 373. Oricum a mai scăzut, a crescut din nou, iar a scăzut, iar a crescut din nou. Cu cât o mișc mai mult, cu atât sare sau coboară și revine până se stabilizează. Dar oricum o luăm în jurul la 3,7 berea, da? Așa. Mergem mai departe. Clătim. Și intrăm la doamna Țuică. Să vedem ce spune doamna Țuică aici. Scade, scade, scade. Pentru Țuică s-a stabilizat pH-ul la 3,71, da? Deci ne uităm, e echivalent cu pH-ul de la bere. Foarte interesant. Înseamnă că o poți combina Țuica cu bere ca să fie treaba bună. Ok, mergem mai departe la vinuț. Avem aici un vinuț roșu de anul. Da, s-a stabilizat la 2,72. Ok. Să clătim aparatul. Ia să vedem acum, după aceste măsurători, dacă și-a păstrat cumva pH-ul. Având în vedere că am contaminat soluția. Deci de la 3,59 sau ceva de genul, că nu mi-am notat nicăieri, am ajuns la 3,40. Deci pe acolo e, pentru că am mai contaminat apa asta cu celelalte lichide pe care le-am încercat. Ok. Închidem frumos aparatul și tragem o concluzie. Aici avem oțetul care are cel mai mic pH. Cafeaua 4,55, berea 3,7, țuica 3,71, vinul 2,72 la vin. Ei, wow, foarte jos. Da, iar la apa demineralizată 5,1, apa de ploaie 4,29, deci avem o apă de ploaie acidă. Da. Apa de izvor, în cazul nostru 5,85, aici știam de acest aspect că este ușor acidă, înspre pH-ul apei minerale, ceea ce îmi confirmă că aparatul măsoară cât de cât ok. Nu e 100%, sunt convins că nu e 100%, dar duce cu realitatea cumva, îți poți face o idee. Nu facem determinări fizico-chimice aici, nu suntem laborator, așa că suntem mulțumiți de aceste rezultate. Până una alta, succes în activitate!